Pentru astăzi m-am gândit să încep o miniserie cu parfumuri din colecția mea, mai exact parfumuri fructate, potrivite pentru vară, perioada în care ne aflăm. Și cred că o să fac în total 3 videoclipuri. M-am gândit parfumurile fructate pe care le am să le pun efectiv pe categorii. De exemplu, astăzi vom vorbi despre parfumuri cu fructe roșii și fructe mov. În videoclipul următor vom vorbi despre fructe galbene și, da, în special fructe galbene. Și în ultimul videoclip voi lăsa parfumurile citrice. Bun. Efectiv, o să vă dau un fruct și la fructul respectiv o să vă aduc în atenție parfumul care mi se pare mie cel mai potrivit și care redă cel mai bine fructul respectiv. De exemplu, cireașă sau vișină. Cu ea o să și încep. Dar înainte de toate vreau să menționez faptul că mie în general îmi plac cam toate fructele și în parfumuri și în general. Dar am observat că în parfumuri sunt câteva mici excepții pe care în general le evit, cum ar fi coacăza, pruna, din ce am observat astea două, dar uneori pot să zic că mai am probleme și cu zmeura și mai era ceva. Zmeura și nu mai știu. O să vă menționez când va veni momentul. Da. Dar în rest îmi plac foarte mult parfumurile fructate în general și am aici foarte multe parfumuri lângă mine, deci nu vreți să știți ce este aici. Mi-am adus iarăși, cred că, jumate din colecție. Bun, cam asta ar fi introducerea, deci astea sunt videoclipurile despre care vom vorbi în următoarea perioadă. Bun, și o să încep cu parfumuri cu cireșe. A, da, și cireașa. Da, am observat că și cu cireașa uneori am o problemă sau cel puțin nu tind să strâng prea multe parfumuri cu cireșe în general. Dar am un parfum cu cireșe care îmi place foarte, foarte mult și anume acest Cherry Cola de la Emir. Bine, nu este doar o cireașă și atât, este cireașă cu cola practic și da, chiar așa se și simte un pahar mare de cola cu aromă de cireșe. E foarte efervescent. Foarte plăcut, efectiv simți bulele acelea de la cola care se sparg. Și de asemenea, cumva te duce gândul și la jeleuri cu aromă de cireșe. Foarte delicios, îmi place mult, mult de tot. Și fiind așa efervescent, cumva te duce gândul și la suc, la cola. Mi se pare foarte potrivit chiar și pentru vară. Da, merge foarte bine, deși într-adevăr e ceva mai dulceag, dar se potrivește pentru vară. Da, la categoria vișine l-aș menționa pe La Petit Robe Noir Black Perfecto de la Guerlain, dar nu l-am adus aici pentru că nu este un parfum pentru vară nici pe departe, doar îl menționez. Bun, mai departe, bine, ar mai fi la categoria cireșe, știu că am și făcut la un moment dat un videoclip pe această temă, dacă vă interesează, mergeți să-l vedeți. De exemplu, ce mai place foarte mult, dar iarăși nu mi se pare neapărat pentru vară, BDK Rouge Smoking și acela are cireașă și îmi place foarte mult la categoria mai high-end. De asemenea, am uitat să menționez că o să vă aduc în atenție atât parfumuri de buget cât și parfumuri mai high-end. Bun, o să mergem mai departe la următorul fruct. Următorul fruct este căpșuna. Da. Îmi place foarte mult căpșuna, atât ca fruct, cât și în parfumuri, din ce am observat. Și cel mai, cred că, popular parfum cu căpșuni este nimeni altul decât acest Burberry Her, desigur. Bine, are și alte fructe pe acolo, cred că are și cireșe și, nu mai știu, zmeură, fructe de pădure și așa mai departe. Dar, într-adevăr, cel mai și cel mai bine se simte căpșuna la acest parfum. Îmi place foarte mult. Într-adevăr, căpșună și baza aceea cumva de zahăr ars, care da, te duce gândul și la Baccarat Rouge. Este un parfum care se inspiră oarecum din Baccarat Rouge, dar pe partea de căpșuni. E foarte vesel, jucăuș, tineresc și potrivit chiar și pentru vară. Nu mi se pare, deși e un parfum dulce gurmand, totuși nu este dulcele acela sufocat nici pe departe. Se potrivește chiar și pentru vară și persistă destul de bine. Bun, mai departe, trecem la parfumuri cu zmeură. Iarăși și cu zmeura sunt așa și așa, nu pot să zic că mă o caut neapărat
foarte mult în parfumuri, din ce am observat, dar am totuși două care îmi plac foarte mult și anume, de exemplu, acest Sos Scandal de la Jean Paul Gaultier la categoria designer, dacă vreți, îmi place foarte mult. În principiu este un parfum cu o tuberoză miroasă, dar light, la fel pentru vară, pentru sezonul cald. Este un pic lactonic și de asemenea are și o notă fructată de zmeură. În acest motiv zic eu că este un parfum jucăuș, la fel tineresc și potrivit pentru vară. Și dacă vreți ceva mai de buget, dar bine, nu neapărat foarte accesibil, ar fi acest Historic Doria de la Afnan, care mi se pare că seamănă oarecum cu Sos Scandal. Aș zice că e o combinație între Sos Scandal și are și ceva din Baccarat Rouge, cel puțin eu așa îl resimt. Într-adevăr, e un pic mai dulce decât Sos Scandal, cel puțin eu așa îl, da, îl resimt. Având și puțin ADN din acela de, m-am zis, zahăr ars, Baccarat Rouge, dar nu foarte mult. În principiu se aseamănă destul de bine cu Sos Scandal. Aș putea să le comand chiar și ca alternativă. Acum părerile sunt nu neapărat împărțite, dar eu așa îl resimt ca fiind o alternativă destul de bună pentru Sos Scandal. Foarte frumos. Persistă foarte bine. Așa că da, îl recomand. Foarte drăguț și el. Bun, mergem mai departe la la licii. Da. Bun, păi, în primul rând, cred că parfumul cel mai popular cu licii și o notă de trandafir este Delina de la Parfums de Marly și am aici ca alternativă acest Zimaya Fatima Pink, care se inspiră din Delina, are o sticlă absolut superbă, mie una îmi place foarte mult. Îl mai am și pe cel de la Afnan, am uitat cum îi zice, Floral Bouquet, nu mai știu, în fine. Da, licii și rubarbă și trandafir. Tineresc, efervescent, foarte drăguț și el. Îmi place mult, mult de tot, dar dacă ar fi să mă limitez doar la un singur parfum cu licii, cred că l-aș recomanda pe acest Cair Fusion de la Paris Corner, de pe Dubai Collection, care se inspiră din Eden Sparkling Licii de la Kayali, da? Foarte frumos! Îmi place mult, mult de tot, miroase atât de bine. La fel, mai are și alte fructe pe acolo, dar se simt foarte bine liciile, e și el așa vesel, efervescent, potrivit pentru vară, un pic dulce, dar nimic deranjant, îmi place mult, mult de tot și persistă foarte bine, din ce am observat. Ok, bun, ajungem la un alt fruct și anume Rodia. Iarăși Rodia îmi place foarte mult în parfumul, la categoria Rodie aș avea mai multe, la fel, variante să vă aduc. De exemplu, acest Granada Salvia de la Guerlain din gama Aqua Allegoria, cred că mi se pare cel mai relevant la capitolul Rodie. Miroase foarte bine, este ca un suc delicios cu aromă de rodie. La fel, vesel, efervescent, cred că v-am zis la majoritatea acestei expresii, dar asta simt minunat. De asemenea, tot la rodie ar mai fi, de exemplu, acest Bulgari Omnia Coral și el are rodie. Sau ce mai era, dacă vreți ceva și mai accesibil, Persian Dream de la Tezorii d'Orient, nu l-am adus lângă mine, dar și el ar fi. Și acela are ceai de rodie, din câte mi-amintesc, da, și miroase foarte bine. Sau, nu știu, Bright Crystal de la Versace, iarăși acela avea rodie. Dar v-am zis, dacă ar fi să mă limitez la unul singur, recomandarea numărul 1 ar fi acest Granada Salvia de la Guerlain. Minunat! Bun, mergem mai departe la categoria pepene roșu. Mie îmi place foarte, foarte mult pepenele roșu în parfumuri, din ce am observat. Nu pot să zic că am foarte multe parfumuri cu pepene roșu sau că am întâlnit în general, nu, mai puțin. Dar ar fi unul și anume acest L'Imperatrice de la Dolce & Gabbana, care în principiu este o salată de fructe, dar are și pepene. Din câte știu, are rubarbă, kiwi parcă avea, mosc, dar într-adevăr, cumva cel mai și cel mai bine mă duce gândul la pepene.
Într-adevăr, e un pic sintetic, acum nu e cel mai natural pepene nici pe departe, dar nu știu, miroase atât de bine. Parfumul acesta la fel. Efervescent, cumva fructat, delicios, potrivit pentru vară. Îl ador, este minunat. Este o apă de toaletă, din câte știu, dar într-adevăr nu e el cel mai persistent, undeva 4, maxim 5 ore duce. Dar, nu știu, e demențial, vreau să-l am, nu știu, mult și bine de acum încolo, îl iubesc mult prea mult. Bun, și am zis că vorbim astăzi și despre fructele mou, de aceea am și la această categorie câteva despre care să vorbesc. De exemplu, coacăza. Da, v-am menționat că eu cu coacăza în parfumul sunt, în general, le cam evit. Așa mi-am amintit, am impresia că și acest Cair Fusion și el are coacăză. L-am luat blind și în momentul în care l-am luat blind mi-a fost un pic frică de acea notă, dar nu mă deranjează și știți că în principiu simt cel mai bine nota de licii. Bun, deci la categoria coacăze, în general v-am zis că am fug de această notă în parfumul, nu știu exact să vă zic de ce, nu prea îmi place, nu prea mă înțeleg, dar am un parfum care îmi place foarte mult cu coacăze și anume acest Amo Ferragamo Flowerful de la Salvatore Ferragamo. Din câte știu are și yuzu, campari, parcă avea și nota de coacăză. Într-adevăr se simte tot așa un fructat vesel, efervescent, foarte, foarte frumos. Mie îmi place mult mai mult varianta Flowerful decât varianta originală. L-am avut și pe acela, l-am folosit o perioadă după care am renunțat la el. Dar Flowerful ador parfumul acesta, clar, după ce o să-l termin, o să-l recumpăr pentru că îmi place mult prea mult. Am consumat deja cam, cred că mai bine de jumătate din această sticlă. Și da, acesta clar va fi pe lista de recumpărat. E și în categoria buget, chiar dacă e de designer, nu costă o avere nici pe departe. Miroase atât de bine și v-am mai menționat că mă duce puțin de tot cu gândul la Pera Granita de la Guerlain. Nu știu, miroase demențial. Îmi place mult, mult de tot. Așa că da, el ar fi la categoria coacăze, dar nu pot să zic că mă duce neapărat cu gândul la, nu știu, coacăza în sine, la, cel puțin nu la partea aceea verde, care pe mine mă cam deranjează, la frunze, în special de coacăză, mai degrabă la fructul în sine, care în general îmi place ca fruct. Bun, mai departe am și un parfum la categoria prune, bine, are și alte fructe pe lângă prune, dar pruna pot să zic că e oarecum în prim plan. Dar acest parfum îmi place foarte mult. La fel, v-am menționat că eu cu pruna am parfumul iarăși nu prea sunt. Am avut și alte parfumuri cu prune, cum ar fi Kenzo World Intense, parfumul acela în formă de scoică sau ochi, dacă vreți. Știu că acela avea prună, a fost o perioadă când mi-a plăcut, nu l-am luat blind nici pe departe, dar după la un moment dat a devenit un pic cam enervant și da, l-am terminat și nu l-aș mai recumpăra. De asemenea, tot la categoria prună, ce am avut și nu prea mi-a plăcut este Prun Jasmine de la... Am uitat că se numea brandul acela... Le Senteur Gourmand, da. Prun Jasmine te ducea într-adevăr cu gândul la... sau pe mine cel puțin mă ducea cu gândul la dulceață de prune și mie nu prea îmi place dulceața de prune, nu... și nici mirosul nu prea îmi place, așa că am renunțat și la el. Dar m-am zis un parfum cu prune care îmi place mult, mult de tot. Este acest Midnight Fantasy de la Britney Spears. Bine, pe lângă prune mai are și alte note, cum ar fi, cred că, cireșe. Cred că avea și fructe mov, nu știu, mure, afine și altele. Dar nu știu, un parfum așa misterios, dar în același timp jucăuș, așa plăcut. Nu este infantil nici pe departe, nu este prea copilăros. Cel roz mi se părea mult mai copilăros, în schimb acesta nu. Îmi place mult, mult de tot. La cel roz am renunțat, în schimb am zis acesta mă îmi place și am consumat tot așa jumate din sticla aceasta, sau chiar mai mult de jumate. Și este sticlă mare la 100 de mililitri, îl ador. E minunat. Miroase demențial. Bun, și ajungem și la ultima categorie. Nu știu dacă categorie pot să zic de fructe, am încă un parfum despre care să vorbim și anume
acest Pink Sugar Berry Blast de la Aqualina, care, din câte știu, conține mure și afine. Da. Deci, practic, dacă vreți categoria de mure și afine, vă aduc în atenție acest parfum care îmi place foarte mult. Tot la categoria afine, un parfum pe care l-am terminat, dar bine, acela era mai mult de iarnă, ar fi Guerlain La Petite Robe Noire Intense, acela era totuși pe bază de afine și vată de zahăr, din ce mi-amintesc, foarte drăguț și el. Da, și nu știu, la categoria mure, știu că am mai avut, l-am avut pe cel de la Salvatore Ferragamo, Signorina Misteriosa, știu că acela iarăși avea mure și destul de drăguț și el. Da, momentan îl mai am pe acest Pink Sugar Berry Blast, e unicul pe care îl mai am din gama Pink Sugar. Am avut și varianta Red Berries și acela mi-a plăcut destul de mult. Varianta originală la care am renunțat, am zis că nu are sens să păstrez toată gama sau mai multe din această gamă, pentru că în general au păstrează același ADN cu unele mici schimbări. Într-adevăr, în această variantă se simt foarte bine fructele de pădure, în special, v-am zis, fructe mov, murele și afinele. Îmi place foarte mult parfumul. Deși, într-adevăr, este un parfum ceva mai dulce, bombonicios, zaharicios, dacă vreți, zaharicios, de cuvântul potrivit, te duce gândul la zahăr, vată de zahăr și așa mai departe, chiar și zahăr ars. Totuși, mi se pare potrivit chiar și pentru vară, în special pentru persoanele care iubesc parfumuri ceva mai dulci și gurmande. Merge foarte bine, v-am zis, mie îmi place foarte mult, am consumat ceva din el, am sticla mare. Da, chiar îmi place destul de mult. Da, și cam astea au fost toate parfumurile despre care am vrut să vorbim astăzi. Am zis, data viitoare o să revin cu parfumurile cu fructe galbene în special. Da, lăsați-mi și voi în comentarii, desigur, dacă doriți ce parfumuri cu fructe roșii și mov purtați voi în această perioadă. Așa mai descoper și eu și noi toți parfumuri noi. Cam atât, vă pup și ne vedem foarte curând la un nou video. Pa, pa!